eu Acum mergem la copii să... ne tragem. Tu eu placa, au plecat. Tu eu placă. Nu mai... Hai, zi, Cum o cheamă? Că l-avem pe ăsta. hai, zi, Claudiu. La ce lucrează maică ta? Te cheamă Claudiu, băiatul? Ciorică. Te cheamă Claudiu? Ciorică, hai mă, trează, Ciorică. La ce lucrează maică ta? La Captec. La Catec? Captec. Aha, și stai cât La Captec. Stai cât tot acolo? Și ce faci acolo? Și tromboni. Ce mai tare telefon, bro? Stai, frate, un țigan deștept. Fra, Caracopă Perkins. Zi și tu. Zi-mă și tu. Și cum te mai cheamă? Stai așa. Zi-mă unde se telescopică. Puleniță. Zi-mă, unde se telescopică. Îmi pulă una. Zi-mă, unde se telescopică. Zi-mă că aici te dăm la Te televizor, cheamă mă. Claudiu, bă, pe internet. Tăceți, bă, te cheamă Claudiu? Da. Du-te-l. Stai așa. Deci cum te cheamă? Claudiu. Și mai